Bună ziua, domnul psiholog. Bună ziua și bine te-am regăsit, Iumed Bro, sau te-am găsit de fapt. Voi începe să vă spun că locuiesc în Anglia de 5 ani, mai precis pe Horror London. Locuiesc Da. cu mama mea care este bucătăreasă renumită în această zonă. Da? Păi și ce problemă ai tu așa gravă încât ar trebui să te consultezi un psiholog? Mai precis este problema, eu practic fotbalul de 2 ani de zile. Stai 2 secunde, Iar te rog să nu mai ai emoții, te rog să calmează-te, te văd că ești tensionat și ai probleme. Ușor, ușor, te povestește despre viața ta încet, ok? Nu te grăbi, da? Ușor, că nu ne grăbește nimeni. Rămăsese că iar, practici fotbalul de 2 ani. da, iar într-o zi când am venit acasă, mi-am aruncat Adidas și ciorapii mirositori și am intrat în bucătărie pentru a vedea ce este de mâncare pe aragaz. Foarte normal, ca orice alt student, alt jucător de fotbal care... Da, continuă. Când deodată ceva cumplit mi s-a arătat în fața ochilor. Păi ce puteți? Adică ce ai găsit? Ciulama? Ceva ce nu-ți place să mănânci sau ce ai găsit? Pe mama mea, pe care o știam gospodină responsabilă și o femeie care era, cum să vă spun, De casă, o femeie de casă. o femeie de casă între 3 negri cu părere negre. Stați, mă scuzați, o femeie de casă între... Și Așa o știai? Nu că l-am părere înțeles. negre și păroase. Care m-au înfiorat această regulă. Stai 2 secunde pauză, că nu vă înțeleg. Deci o știați o femeie de casă sau o femeie de casă între 3 negri? Cum o știați? Cum o știai eu? O femeie de casă, O știai o femeie de casă pe maică ta, da? da, care era între 3 negri cu părere mari. Părere negri păroase, care m-au înfierat. Acestea e o regulă pe mama mea într-un mod și să vă spun, Ce făceau oamenii dumneavoastră? Purile negre și mari. o regulau, o futea unul în cur, unul în piză și unul îi dădea la muie. Stai că nu mai interes. Scuză-mă atunci, am crezut că... Aoleo, deci ceva nu este în regulă. Tu ai rămas cu ceva pe retină, să înțeleg așa, adică nu ai cumva, nu poți dormi noaptea, ești deranjat de aceste Da, nu pot lucruri. să dorm noaptea deloc. Stau cu gândul la mama. Ok. Și ai venit la mine ca să-ți dau un remediu. Da. Eu să știi că sunt de culoare albă, dacă aș fute eu pe mama ta, crezi că... Da, chiar vreau să futeți pe mama. Dumneavoastră sunteți o persoană perfectă dacă vreți să vă văd pe dumneavoastră cum o regulați pe mama. Da. Ca să dorm noaptea, să nu mai stau cu gândul La purile negre și păroase. la purile negre, da. Am înțeles. Și ai dorit să mă și termin pe fața ei sau doar... Da, sunt chiar de acord. Ok. Păi bine atunci. Sper că ți-am fost de ajutor și ne vom vedea la o altă ședință cu mama ta. Ești de acord? Da, mulțumesc. N-ai pentru ce, Iumed. Chiar eu sunt recunoscător că ai avut curajul să vii să te confesezi la confesiune anonime aici. Și ne revedem, ok? Da, bună ziua, domnul O zi bună.